Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la Cutia Neagră. Nou sezon politic, o toamnă destul de fierbinte ne așteaptă. Vom avea alegeri locale și plus la asta, în această iarnă, la sfârșit de an, urmează și autoritățile Uniunii Europene să ne spună dacă dau verde Republicii Moldova pentru a începe negocierile de aderare la Uniunea Europeană. Despre aceste subiecte, dar și despre activitatea parlamentară, discutăm cu invitatul din această seară, președintele Parlamentului Igor Grosu, tot el președinte PAS. Bună seara, bine ați revenit la Cutia Neagră. Bună seara, bine v-am regăsit, bine am revenit cu toții din... Din vacanțe. Din vacanțe, da. Da. O să începem de la evenimentul de astăzi, deschiderea sesiunii de toamnă-iarnă parlamentară. Nu pot să spun că foarte mult m-a surprins deschiderea sau discursurile sau schimburile de replici de la deschiderea sesiunii. Am văzut îndemnuri din partea majorității parlamentare rostite de dumneavoastră de a uni forțele în jurul obiectivului de integrare europeană, de a lucra împreună toți deputații din Parlament și am văzut și critici din partea opoziției care s-au plâns de obstrucționare și ignorarea proiectelor lor de către majoritatea parlamentară. Zic, ei nu acceptați nicio inițiativă, niciun amendament, nimic ce vine din partea opoziției. Întrebarea mea pentru dumneavoastră este ce compromisuri este dispusă să facă majoritatea parlamentară pentru a obține ceea ce vă doriți dumneavoastră. Ați spus că vă doriți unitate în promovarea proiectelor care să asigure parcursul european al Republicii Moldova. Haideți să le spunem, vreau să vă spun dumneavoastră și la toți telespectatorii. Da. Ei au un comportament, hai zic așa, când e vorba de scenă și toate camerele stau pe ei, și au cu totul altul comportament când camerele astea lipsesc. Asta, spre exemplu, noi, orice ședință de plen, ea nu apare așa exprompt, da, n-am avut eu ce face și hai să convoc azi la orele 11 ședința Parlamentului. Sunt activități de pregătire, da, au comisiile să întrunesc, încep să facă propuneri, să uită care sunt proiectele pe rol, se fac propuneri, se convoacă ședința biroului permanent. Biroul permanent, asta e un organ, hai zic așa, de pregătire a ședințelor, plenare și așa mai departe, sesiunilor, lansarea sesiunilor. Iată, noi ne adunăm acolo, eu le moderez și spun, stimați colegi, asta e ordinea de zi, proiectul ordinii de zi, pentru ieri ne-am adunat, da? Da. Pentru ziua de joi, de azi, pentru că e prima ședință, lumea a venit abia luni din... au fost rechemați din vacanță. Eu de obicei încerc să avem pe două săptămâni, două ședințe, hai zic, nu două săptămâni, agenda. Dar, fiindcă lumea a fost în vacanță, nu era volumul. Da? Dar eu mă strădui să fac lucrul ăsta mai devreme, ședințele biroului, timp în care lumea, să, inclusiv opoziția, să aibă timp să se pregătească, să vină la ședința biroului. De altfel, nu că le fac un compliment, nici nu... Dar predecesoarea mea, când modera ședința biroului permanent... Vă referiți la Zinaida Grecian. Da, asta noi făceam. Da? Vineam cu demersul din partea fracțiunii. Făceam ședința fracțiunii. Colegi, mâine ședința biroului. Care sunt proiectele pe care noi vrem să le propunem în ședința de birou pentru ordinea de zi a Parlamentului? Veneam, argumentam, spuneam, propunem proiectul ăsta, de aia și de aia, se punea la vot, unele treceau, altele nu treceau. A doua zi în ședință, se punea la vot proiectul ordinii de zi, se vota, da. În ședința propriu-zis de plen, așa cum fac, au și dreptul, și toți au dreptul, poți să reiterezi, da? Să mai ieși odată și să spui, colegi, deși noi ieri am discutat, am încercat să vă convingem, profităm de dreptul nostru să mai insistăm odată, să aducem argumente suplimentare, în speranța că să fie inclus în ordine de zi. Atunci când colegii mi sunt martori și funcționarii Parlamentului mi sunt martori. O propunere nu vin la ședința biroului permanent. Acum, au dreptul să facă în plen. Acum, ipotetic, asta ce înseamnă? Ei, tradițional, au câte un sclid de propuneri, așa, de servici. Da. Și de ăștia care îi propun. Asta înseamnă că instantaneu,
Da, fără ca să știi, este raportul comisiei, este avizul guvernului, este ministrul celălalt sau secretarul de stat care trebuie să prezinte sau să răspundă la întrebări, să dea, mă rog, explicații. Este disponibil pentru momentul ăsta sau în deplasare? Și eu le-am spus de câteva ori, dacă voi vreți să faceți pur și simplu, să arătați mușchii la cameră și la electoratul vostru, cât de activ sunteți voi, e treaba voastră. Bun, dar dacă ei au dreptate, concret, domnule președinte, ei au dreptate când spun că nu sunt acceptate proiectele lor, nu sunt acceptate amendamentele lor. Până la urmă, ele sunt acceptate sau nu? Sunt propuneri pe care noi le acceptăm, le discutăm. Eu țin minte, au fost inițiative care le-au semnat și deputați de-a noștri și deputați de-a lor. Au convenit în... Mă refer doar la cele care aparțin opoziției, că sunt comune, bine, au de altceva. Ca să nu fie gelozii, domnule, că uite, hai că ăsta e meu, ideea mea strălucită. Am zis, nu știu, că era de Comisia Socială, pare mi se ținea un subiect, sau chiar de ceva pe... exact acum nu mai amintesc, au semnat două ambele reprezentanți, hai, deputați din diferite fracțiuni. Deci eu un lucru vreau, eu azi, spre exemplu, au fost subiecte care le-au votat. Noi am avut 70, cel mai mare număr de vot, pe câteva proiecte legate de... Adică nu sunt chiar rău intenționați. Nu, când, eu vă spun, este fața asta care trebuie să arăte cât de combativi și așa mai departe. Spre exemplu, pentru a fost o proiect de lege care viza podul de la Leova, Bumbăta-Leova, da? N-a fost nici o întrebare. Pe regenerabile și pe, au fost vreo 3 proiecte de legi pe securitate energetică, crearea cadrului pentru... Da, a fost o polemică, domnule, ca până la urmă... Cine avea cea mai bună colaborare de acolo? Dacă e să vorbim pe nume de deputați sau de persoane din Parlament. Nu vreau să le fac reclamă. Eu, cum zic, eu am confortul și am avut și o experiență de dialog cu unii din bloc, adică n-am să dau acum. Bine, cei care sunt mari prieteni cu bandiții, eu cu aia nu pot discuta. Ei văd și azi, deci fost, prietenii cu bandiții? Au fost irascibil câțiva, deși, mă rog, scuzați stilul meu de a modera, dar încerc o leacă să nu stăm așa toți încrețiți acolo cu frunțile în sala aceea. Și au fost foarte irascibili cei care sunt prieteni cu bandiții. De cealaltă parte, da, noi am avut și avem contact, discuții, iată, am menționat în discursul meu, codul Parlamentului, da? Codul de etică. Acolo e mai mult, mai multe elemente și înainte de sfârșitul sesiunii precedente, am convenit, am zis, domnule, hai să găsim un subiect care interesul, nu că să ne unească, interesul să fie public și să putem discuta. Zic, voi acum treceți prin perioada asta foarte dificilă pentru voi, îmi pare rău ceea ce văd traseiștii ăștia, fugarii și așa mai departe. Și clar că acolo nu e vorba de diferențe ideologice. Să nu spună colegul care asta era activ așa și dădea lecții la... și da, a avut câteva intervenții, că la dânsul valoric nu-i nimic. Acolo probabil a fost altceva. Cine vă referiți dumneavoastră? Un coleg așa mai... Păi, acolo sunt mulți colegi, mai masiv. Da, fost coleg de-al lor. Și noi discutăm, dialogăm. Da, apropo, pentru că ați pomenit de traseism. Sunt propuneri care trec, da? Sunt propuneri care... Ele badia, populism și... Și atunci... Cu asta, cred că ne-am clarificat. Vreau să vă întreb, dar pentru că ați spomenut despre traseism, el o să continue? Ce semnale aveți dumneavoastră? Dumneavoastră, iar, adică la capitolul zvonistic, n-am auzit. Republica Moldova este statul în care zvonurile deseori se... Altă dată, sau în cazurile precedente, da? Recunosc că auzeam ceva în... În ajun, hai zic așa, se aude că... Da. Deși eu în unele cazuri chiar n-am crezut, am zis, măi, eu un pic exagerat, lumea mai iubește să exagereze, dar acum n-am auzit de aia și vă întreb, i-a apărut ceva iar vreo... Eu cred că acum deja cumva cei care au fost extrași, da? Pentru că aici e tragedia lor, dacă pot spune, folosit termenul ăsta, și îi recunosc. Nu o recunosc în public, dar în privat o recunosc. Ce recunosc? Că
aia au fost trădare, că ei nu au fost trădare... Recunosc fost... cei care au plecat sau recunosc ceilalți care au plecat. Uh-huh. De la care au plecat. Cu cei care au plecat, Dumnezeu cu ei. Nu, nici nu avem de gând să interacționăm. Am înțeles. Haideți să discutăm despre un alt aspect legat de activitatea parlamentară și iarăși e vorba de critici. La adresa majorității, de data asta criticile din partea societății civile și vârful de lance este Promolex, care știți face monitorizările legate de transparența decizională. Ei au făcut periodic pe parcursul acestui an mai multe monitorizări care arată că sunt probleme legate de asigurarea transparenței decizionale, adică modul în care sunt promovate proiecte de legi până în momentul în care sunt votate de către Parlament. Ultimul raport din august arată că cam jumătate, 50% din cazuri în care, din activitatea parlamentară, nu este respectată transparența decizională. Noi urmărim ce scriu colegii de la Promolex. Dar nu sunteți de acord. Bine, eu cred că accentul care a stat la baza ultimului raport a fost ultimele ședințe ale Parlamentului. Da, ei ziceau că au fost proiecte multe, câte maxim 5 minute pentru a Acum eu vreau să fac un mic detaliu. Atunci când ai un proiect, da, și ele majoritatea ei se referă la proiectele care noi le-am votat în două lecturi. Da. Și aici, de regulă, sunt acorduri internaționale. Iată, acordul internațional de Republica Moldova, chiar azi a fost rugămintea cel mai tare minister, n-a putut veni. Acordul internațional de colaborare dintre Republica Moldova și Marea Britanie și Irlanda din Nord, acorduri de astea, da? Care în comisii, în discuții în plen, în discuții publici, nu au, cum zic, acorduri standard, care vizează comerțul, vizează, nu știu, recunoașterea actelor. Da, ei se referă și la aceste acte, și dar și la cazuri clipă, în care s-a schimbat ordinea de zi. În ultimile ședințe au fost de astea, da? Uh-huh. Sau, da, astea au fost. Și noi, la acordul fracțiunilor, există procedura asta, acordul fracțiunilor. Spre exemplu, azi, iarăși, noi am avut o recomandare de la o comisie, să votăm în două lecturi, a doua și finală, prima și a doua și finală, acordul ăsta pe podul de la Bumbătă. Regulamentar am întrebat de doamna Greceană, că reprezint, da, zic, există disponibilitatea din partea fracțiunii dumneavoastră de a vota? Da, există. PAS există, am pus la vot. Eu nu zic că totul e perfect. Noi lucrăm și activăm într-o situație un pic mai specială. Ceea ce eu îmi doresc este să fie cât mai multă predictibilitate, de-aia și am zis, le-am propus, stabilim ordinea de zi pe două ședințe. Da? Iată, două ședințe, lumea știe, bă, intră în procedură sau o să fie pe ordinea de zi, nu știu, proiectul ăla. Mă interesează proiectul ăla. Gata. Nu știm că este proiectul ăla. Noi apreciem și nu uităm atent ce spune societatea civilă, corectăm, chiar acum, luni, ieri chiar, am avut ședință pe interior și am rugat, colegi, vă rog frumos, după vacanță, actualizați lista, spunem noi, părților interesate, societății civile, pe fiecare comisie. Vă rog, faceți apel, cine este interesat, spuneți-ne să vă expediem, să vă invităm la dezbaterile care le facem noi și așa mai departe. O să ne uităm atent, e bine că să avem o privire dintr-o parte. Eu știu că noi mai avem de lucru la felul cum arată site-ul. Acum nu e o scuză, am moștenit site-ul ăsta de la altcineva. Înțeleg, obiecțiile nu sunt atât legate de cum arată site-ul, dar de când sunt propuse sau făcute publice unele proiecte care urmează să fie votate. Unele sunt foarte rapid. Când sunt incluse pe ordinea de zi? În anumite zile ordinea de zi se schimbă radical și nu se reușește. Radical, eu vă spun ce scrie. 500 de procente au scris. Nu știu ce înseamnă 500 de procente. 500 de procente s-au schimbat ordinea de zi. Da, așa am scris tot ce a fost. Și am pus de 5 ori mai mult din ce ieși nu a fost. Da, așa scrie în raportul Promolex. Eu chiar am să rog, colegi, da, să ne arăte unii 500 de procente. Repet, dacă era vorba de acordurile care le-am votat în ultima
Era și despre ele, dar nu doar despre asta. Unele au trebuit să le lăsăm pentru că noi am cerut acordul fracțiunii din opoziție. Ei, principial, au zis nu. Și erau proiecte foarte importante care țineau de securitate energetică. Am zis, ok, nu, e treaba voastră, vă duceți și vă odihniți cu asta pe conștiință. Noi o să trebuiască să ne convocăm în mijlocul august. Nu zic că totul e bine, da, avem ce de lucru. Ce o să faceți să fie mai bine? O să facem cât mai predictibil. 2 săptămâni înainte agenda să fie clară, dezbateri publice pe proiectele cele mai importante, iată, o să intri, nu știu, codul Parlamentului, ăsta o să-l discutăm, evident, codul penal în lectura a doua, să vedem care sunt propunerile, pachetul de legi care le așteptăm pe regenerabile, deci o să discutăm, o să lăsăm timp pentru discuții, iată acum marți, a doua discuție o să fie de fapt în cadrul ședinții comune a grupului comun a deputaților din Parlament și a celor din adunarea populară a Găgăuzii pe subiectul TVA. Deci avem discuții mâine, sunt discuții pe subiecte legate de securitatea în trafic, la Orlin Nou, dacă nu greșesc. O să facem tot posibilul să fim cât mai inclusivi și cât mai... Ce am observat eu, pe lângă, mă rog, criticile opoziției, ele sunt tradiționale în toate timpurile, pe lângă, iată, aceste observații ale societății civile și ele tot au fost în toate timpurile și asta chiar mă bucură, am observat critici, asta e ceva mai nou, din partea reprezentanților, exponenților, chiar conducătorilor unor instituții de stat pe unele legi votate de Parlament, pentru că nu au fost consultate suficient cu ei, pentru că nu sunt de acord, deși legile vizează pe ei. Și am să dau exemplu concret. Această revedere a competențelor pe Procuratura Anticorupție și CNA, ați auzit cu siguranță și dumneavoastră reacția pe care a avut-o șefa Procuraturii Anticorupție, doamna Veronica Drăgălin, care a zis că nu este de acord cu ceea ce a votat Parlamentul. Evident că am auzit, dar noi discutăm, polemizăm, prezentăm argumente și într-un final luăm o decizie. Uh-huh. Da? Eu nu prea ne amintesc în Parlament unanimitate 100%. De ce? Inclusiv și această instituție, da? E bine că este activă, e bine că este vocală, trebuie să înțeleagă, trebuie să vii, să prezinți argumente, mai puțină emoție, da, mai multe argumente și atunci noi avem toată deschiderea pentru inițiativele din greșind din practica lor, din nu știu, ceea ce văd ei, cum, iată, acum în codul penal o să fie niște inițiative care vizează să minimalizăm spațiul de manevră a celor care tergiversează pentru a curge cumva mai repede termenul de prescripție pe unele articole și așa mai departe. Asta e democrație. Da. Vii, da. Prezinți, te faci cât mai convingător și convingi deputații. Această temere a conducătoarei acestei instituție că prin aceste modificări, de fapt, instituția va fi slăbită. Cât sunt de justificate? Un sfat pentru cei care conduc instituțiile. Da. Da? Argumentul de felul n-am cadrul legislativ care să-mi permită să mă manifest și să lucrez la 100%. Deci este o pistă, îmi pare rău să spun, greșită. Nu a existat și nu o să existe cadrul legal perfect. Oricând, da, lucrurile evoluează, se schimbă, da, comportamentele, crima organizată evoluează, transfrontalieră. De acord. Da? Și atunci, nu vă spărați, dar lucrezi cu cadrul legal care îl ai, ai văzut că a apărut un impediment, da, un blocaj, un vid ăsta, legislativ, un vid legislativ, vii, îl argumentezi, adaptezi. Deci de ce se plâng? De ce se plâng? Eu rugămintea mea, mai puțin să ne plângem și mai mult să lucrăm. Uh-huh. Asta chiar eu ajută. Obosești, evident. Nu tot timpul e confortabil. Da, asta e rugămintea. Mai puțin, da, căutat de argumente că nu mi se reușește asta, da, sau asta. Dacă... Faci echipă, mergi înainte, încerci, vezi că nu iese, vii, prezența argumente,
Vă dau un exemplu. Legea, apropo că acum am, noi am ieșit cu o inițiativă care vizează, viza ăsta, diaspora, da, dreptul celor care vor să întoarcă acasă, să aducă niște bunuri, niște unitate de transport și așa mai departe. Da, am zis, tragem, n-am mai făcut așa ceva, n-am mai fost așa ceva. Am aplicat-o un an de zile. Acum, că la ultima ședință a fracțiunii am discutat, zic, faceți, vă rog, niște concluzii, pentru că n-am mai făcut așa ceva. Vedem ce trebuie de îmbunătățit, îmbunătățim și mergem mai departe. Dar pentru că noi am pomenit despre această instituție și despre faptul că, ați spus dumneavoastră generalizând, că instituțiile, conducătorii instituțiilor n-ar trebui să se plângă atât, ar trebui să țină când le lipsește cadrul legal. De un an de zile avem o nouă conducere la această instituție. Dumneavoastră, cât de mult sunteți, cât de mulțumiți sunteți de eu, ca și foarte sincer. Eu și ca și cetățenii aștept mai mult. Așteptați mai mult? Evident. De la cine exact? De la instituție. Am înțeles. Da, pentru că atunci când mă întreabă pe mine de Parlament, eu nu de transparență m-ați întâmplat. Acum eu n-am să încep a spune, domnule, acela de la IT, colegul, da, așa, secretariatul, colega, vă rog frumos, nu mai faceți asta. Deci, noi, în virtutea unor circunstanțe, da, avem un mandat. Da. Da. El e limitat în timp. A meu e limitat în timp. Da. Toate. Toate mandatele sunt limitate în timp. Da, dau exemplu numai meu. Numai cele regale nu sunt. Nu spune că cineva dau pe seama altcuiva. Eu trebuie să livrez. Da? Și eu, depinde de mine, cum îmi organizez eu activitatea împreună cu colegii la nivel administrativ și la nivel, hai zic, politic, legislativ, cu biroul permanent, cu președinții comisiilor și așa mai departe. Parlamentul este o instituție mai specială. Mandatul deputaților... Mandatul deputaților, decât doar în cazuri excepționale, nu poate fi întrerupt. Mandatul altor conducători de instituție însă poate fi întrerupt și chiar de este acord? Recomandabil atunci când instituțiile sau conducătorii și nu livrează rezultate. Eu deja de 2 ani de zile aud sincere critici din partea așa a colegilor dumneavoastră deputați și a dumneavoastră pe anumite domenii, dar iată schimbări de management mai greu se fac. Știți cum, schimbări de dragul schimbării, eu nu prea aș vrea, nu vreau mă aventurez să le propun. De dragul schimbării, adică nu aveți pe cineva mai potrivit? Trebuie să găsești și oameni potriviți, trebuie să ții și cont și de context. Eu înțeleg că dă bine, schimbat, mai schimbat, da? Deci trebuie să și să dai timp o persoanei, dacă a fost mandatată a primit acest mandat, să se manifeste, să vină și să argumenteze. Dom'le, legea nu-mi permite sau nu am suficiente resurse, nu am suficienți oameni, nu sunt motivați și așa mai departe. Deci nu-i simplă mecanică. Deci fiecare caz în parte trebuie să fie analizat. Da. Trebuie să luăm o pauză de publicitate, după care o să revenim să vorbim tot de pe acest subiect despre instituții de sub control parlamentar, care cel puțin o să-mi spuneți dumneavoastră dacă ați văzut unde sunt succesele lor, pentru că eu nu le-am văzut, în unele cazuri chiar nu le-am văzut, și o să ne spuneți de ce e păstrată această situație. Dacă vrei să urmărești toate emisiunile Freedom și cele mai importante fragmente, atunci abonează-te la pagina de YouTube TV8. Sportivii noștri au valoare. Pasiune. Devotament. Acțiune. Muncă. Talent.
Campionii nu se nasc, ei devin. Campionii cu Stas Cernavca, doar la TV8. Dragilor, nu uitați să vă abonați și la canalul nostru de YouTube, TV8. Aici găsiți toate edițiile emisiunii Iubește Viața și tot aici, pe YouTube, găsiți invitații noștri minunați care au stat pe această canapea și și-au spus istoria de viață. Au fost istorii impresionante de viață, istorii care vă pot motiva, vă pot inspira. Și nu uitați să ne lăsați și comentarii, ne va face mare plăcere să le citim. Vă aștept! 30 лет независимости, 7 президентов, 10 парламентов, 17 правительств, выборы, борьба за влияние, война у наших границ. Что дальше? Кто мы и с кем мы? Вопросов много. Новая неделя с Анатолием Голя. Понедельник в 20:00 на ТВ8. Zilnic se întâmplă ceva. Tot ce e important. Eu am 5 copii și câți străini. Noi țărănii mei lăsați, suntem tare obligați. Tare, tare, tare. Tot ce contează. Toți contează, contează. Evenimente care îți schimbă viața. Momente cruciale. Duminică, ora 19:00. Sinteza cu Natalia Ghețu. Faceți cunoștință. Sergio, polițist corupt. De 15 ani în sistem. Spală mita în Ligian. Victor, procuror mituit. Numai el știe cu cât stres a luat și a spălat banii aceștia. Domnul Dumitru, primar avar. După ce spală mita, o sucă cu mare grijă. Viorica, deputată transfugă, netezește cu fierul de călcat fiecare bancnotă primită. Doamna Irina, judecătoare compromisă, își păstrează unghiile și spală mita doar în mașina de spălat. Cutia Neagră Plus cu Mariana Rață, duminică, ora 19:45, doar la TV8. Bine v-am regăsit la Cutia Neagră. Am o viață întreagă, n-ați lucrat nicăieri. Aveți vreo presimțire că ați putea fi demis? Ce pe Platon atât de greu să mișcă lucruri? Cu șoi, ce urmează să se întâmple? Felele cele așa și se murează în procuratură. С одного бита двух не биты. Ваша коллега с правительства даже сказала, что вы там доминировали, и все признали, что вы большой доминант. Сперконвестницы с домината. И что дальше ждет нас? Это самое страшное. С-а депешит этапа унутерибилизм симплу. Молдове в экономическом плане более-менее нормально, более-менее стабильно. Повышение вот этих цен, билд и даже работающим, я уже молчу про пенсионеров. Сила духа, про украинцев. Главные события уходящей недели. Мнение экспертов, международная арена и ожидания рядовых граждан. По субботам подводим итоги с Юлией Будеч в 22:30 на ТВ8. Чтобы не пропустить все выпуски программы «Альтернатива», ищите нас в Ютубе. Подписывайтесь на канал ТВ8. Dacă vrei să urmărești toate emisiunile Freedom și cele mai importante fragmente, atunci abonează-te la pagina de YouTube TV8. Sportivii noștri au valoare. Pasiune. Devotament. Acțiune. Muncă. Talent. Campionii nu se nasc, ei devin. Campionii cu Stas Cernavca, doar la TV8. Dragilor, nu uitați să vă abonați și la canalul nostru de YouTube, TV8.
TV8. Aici găsiți toate edițiile emisiunii Iubește Viața și tot aici pe YouTube găsiți invitații noștri minunați care au stat pe această canapea și și-au spus istorie. Am revenit în studio, vă amintesc că invitatul din această seară al emisiunii este președintele Parlamentului Igor Grosu. Înainte de pauză am început să discutăm despre instituțiile care se află sub control parlamentar, da, adică cele în care conducerea instituțiilor este numită de către Parlament și ei vin, trebuie să vină anual să-și prezinte raportul de activitate în fața Parlamentului. Eu ziceam că am întrebări față de unele instituții, nu față de ele, dar față de ce au livrat până în prezent. Una dintre ele este Consiliul Concurenței. Nu vreau să vă influențez și am să vă rog să-mi spuneți dumneavoastră ce impresie vă lasă activitatea acestei instituții timp de 2 ani de zile, de când s-a schimbat conducerea. Eu am așteptări, bine, am avut așteptări mari de la această instituție. Nu s-au adeverit. Vă spun sincer cum este. Și la un moment dat, chiar având discuții și punând întrebări, stimați colegi, haideți, ce vă încurcă să progresați pe anumite subiecte legat de, nu știu, de domenii, de, pe exemplu, aeroport era un subiect cu handling-ul legat de alte... Noi avem monopoluri și situații dominante și, exact, în general, dezechilibre și pe multe piețe. Dincolo de, cum să zic eu, argumente de servici, da, pe care le primim și de la alte instituții, nu avem suficient finanțare, nu salariile sunt mici, nu sunt motivante și așa mai departe. Eu... am înțeles că în cazul acestei instituții, ipotetic, haideți să spunem așa, ca să ne temperăm așteptările, da? În cazul acestei instituții, admitem, este o subiect. Este o concentrație pe o anumită piață sau nu este o concentrație? Uh-huh. Da? Aveți în vedere pe piața de handling? Ca exemplu, uh-huh, da? Ca procedură, deci ei își iau timp și studiază, monitorizează, solicită informații, fac calcule și așa mai departe. Produc, iese cu un produs. Da. Produsul ăsta îl prezintă celor vizați. Da. Ei își iau timp să... sau iau decizii, de sancționează sau nu sancționează. Dacă sancționează, ei își timp să analizeze. Dacă nu-s de acord, merg în judecată. E adevărat, dar noi... Și la un moment dat, eu mi-am pus întrebarea. Eu am spus, zic, stimați colegi, dacă așa e, cum zic eu, ciclul ăsta de elaborare, investigare, producerea acelui raport, prezentarea, iar discutarea, el nu-i de acord, duce în judecată, judecata oprește sancțiunea până nu se pronunță și așa mai departe. Zic, asta poate fi, se ia foarte mult timp. Și atunci ce nouă, ne trebuie un mecanism imediat, acum. Da? Iată, noi acum ce discutăm. Nouă, ne trebuie acum imediat, pentru că dacă există un, hai zic așa, cineva domină un segment de piață și îl înnădușă, hai, îl scoate de pe piață pe unul sau al doilea sau pe restul, păi la ce mă ajută pe mine, sau la ce îl ajută, pe care e satisfacția, decât morală, a companiei XY, care își pierde, da, segmentul de piață. Și care este soluția pe care o vedeți? Soluția, noi încercăm să o discutăm și cu partenerii europeni, să-i explicăm lucrul ăsta, că poate, nu știu, în altă parte, lucrul ăsta, cum zic eu, este primit altfel, în sens că există toleranță față de procesul ăsta ciclic mai mare. Zic, în cazul nostru, în cazul sau înțelegerii mele cum trebuie să funcționeze aceste instituții, trebuie să existe niște instrumente în care să intervii mai repede, că altfel instituția pierde, business-ul pierde, oamenii închid și renunță la o... Am înțeles. Aici e discuția pe care ca o avem. Ca să înțeleg, din punctul nostru de vedere, ați făcut o analiză, mi-am dat seama. Da. Problema este, în instrumente, sau cum am pomenit mai devreme, cadrul legal, sau un managementul care nu poate administra cadrul legal existent? Eu tot timpul mă aștept la oameni cu inițiativă.
Da, pentru că, repet, ca și în cazul întrebării precedente, nu o să avem noi niciodată un cadru legal perfect. Nici în Uniunea Europeană, nici în cele mai avansate democrații. Totul este în permanentă transformare. Nu, ceea ce era acum 2 ani sau 3 ani, da, deja procesele se schimbă, viteza... Noi, în general, în contextul la evenimentele, la invazia rușilor în Ucraina, trebuie să ne readaptăm, să... Da. Da? De ce? Eu asta și-i rog atunci când discutăm. Domnule, haideți să ieșim uleacă din tiparele astea că legea nu-mi permite. Ok, nu-ți permite legea, vii și spui. Domnule, trebuie de intervenit aici, o consultăm, o trimitem, nu știu, la experți, îi invităm, dar haideți să cătăm soluții, pentru că așa scrie legea. Ok, legea nu-i scopul în sine. Da? Legea reflectă sau oferă o soluție la o problemă acum, da, care noi trebuie să o găsim. Aici, dar asta este răspunsul meu de la noi. Dar acum... asta poate fi o scuză, ca să nu faci. Nu vorbesc despre cazul concret, să nu faci nimic, tot timpul să zici că nu-ți merge. Zona asta de confort, să spui, domnule, nu mi-a schimbat cum legea. Cum îmi dăm seama unde este într-adevăr o problemă și trebuie ajutat și unde este cazul de intervenție urgent? Asta se vede în cadrul discuțiilor. Da? Okay. Și atunci când, hai zic așa, eu îmi formez o opinie, colegii, noi discutăm și la fracțiune și în echipă și atunci când vezi că fie nu se dorește mai mult, nu poate mai mult. Da, nu ok, mai, am nu înțeles. Mai... Și atunci eu am să vă dau altfel de întrebare. Trebuie să găsești o soluție. Da, el e bun specialist, ea e bun specialist. Poate se regăsește în altă ipostază, în altă funcție. Da, uh-huh. Pentru că este și lucrul ăsta care spunem noi, arderea, da? Da. Atunci când omul ții în priză 24 din 24, 7, unul rezistă, altul... Mă rog, astea sunt oamenii și noi. Bun, trebuie să discutăm cu ei, să empatizăm. Timp de 2 ani de zile, noi am văzut remanieri în guvern. S-au făcut pe domenii în care... și noi le-am simțit din societate, acolo unde erau cele mai multe nemulțumiri. Parlamentul n-a prea făcut remanieri pe instituțiile în care... Ați făcut schimbările atunci când ați preluat puterea, dar după asta n-ați intervenit pe aceste instituții, chiar dacă, iată... bun, nu pot să zic că-s 2 ani de zile împliniți, că unii directori de instituții au venit mai târziu, dar un an jumate cu siguranță este. Și pentru PAS e exact jumătate din mandat. O să analizăm, evident, nu-i nimic static și bătut în cuie, cum am spus. Uh-huh. Sunt oameni care, da, ei sunt bine intenționate, ei sunt profesioniști. Uh-huh. Eu am învățat foarte mult de la ei, dar îl vezi în parcursul activității, vezi și viteza cu care se mișcă, și structura gândirii. Și atunci îți dai seama, domnule, e profilul de, de exemplu, eu am un profil pe care eu îl respect foarte mult, profilul domn profesor. Da, iată, oameni care înțeleg profunzimea proceselor, poate să-ți explice, poate să-ți aducă argumente și vezi foarte mult de la ei, dar în anumite situații îți trebuie unii care sunt mai... curajoși, hai zic așa, și asumă și riscuri. Și, dar de acord, cum am spus, nu avem nicio, nu este da, noi o să evaluăm instituțiile, când o să ajungem la concluzia că e nevoie de o intervenție, o să operăm această intervenție. Până în prezent, eu nu am să vă întreb, de o instituție concretă, în momentul ăsta n-am să vă întreb. Da. Sunt instituții pe care dumneavoastră deja simțiți că e nevoie de o intervenție și de schimbări în management? Da. Da. Și când urmează să se întâmple aceste lucruri? Noi o să facem lucrul ăsta, eu, bine, o să discut, uh-huh. Evident că nu o să o fac eu de capul meu, o să avem discuții și o să anunțăm lucrul ăsta, pentru că, pe exemplu, sunt instituții care... La un moment dat au folosit argumentul, domnule, noi nu putem aduce oameni și nu putem motiva oameni buni și atunci am, chiar dacă profilul colegilor, domn profesor, ne-a spus, atenție, când intervii cu, de exemplu, mărirea salariilor, hai dacă vorbim de salarii, pe anumite instituții și nu intervii pe orizontală, riști să creezi dezechilibri. Mm-hmm. Am acceptat argumentul, dar în acel moment
critic, da, pe care îl simțeam, că dacă această instituție nu este capacitată. Despre ce instituții vorbiți? Nu, asta? Bine, eu pot să spun două instituții, da, care noi cumva am mers înainte și i-am ajutat. Am zis că trebuie să intervenim, asta Consiliul Audiovizual și Comisia Electorală Centrală. Uh-huh. Aici au fost polemici, domnule, nu, că trebuie să mergem pe orizontală la toți. Am zis, domnule, eu cred că, iată, reieșind din perioada pe care noi o trecem acum, comisia trebuie ajutată, acum cu tot respectul față de alte instituții și am colegi în ministerii în care am lucrat și sunt sigur că supărați pe mine și merită și ei toată atenția și o să ajungem și la ei, dar am zis că la acea etapă când, iată, se elabora codul electoral sau, da, sau propaganda care ne neacă. Sau ne... Și acum sunteți mulțumit de activitatea acestei instituții? Instituțiile au prins la capacitate. Uh-huh. Sigur că eu aștept mai mult. Noi toți așteptăm mai mult. Și de la noi cerem mai mult. Dar e cu totul altă dinamică. Uh-huh. Oamenii, evident, atunci când sunt motivați, când sunt susținuți, mai discutăm în contradictoriu, mai... Dar eu văd că instituțiile prind curaj, prind, cum zic eu, gustul ăsta a unei instituții care se poate impune, poate argumenta, chiar dacă după aia vin alții din domeniu și spun, domne, iar nu au aplicat o amendă sau nu știu ce acolo. Zic, ok. Dar unde și... vin ei? La dumneavoastră vin? Ne întâlnim. Iată, acum vin de la Festivalul Internațional, ediția 31, Maria Bieșu. Evident că pe holuri te mai întâlnești cu unii, cu alții. Și jurnaliștii vin, instituțiile media vin și se plâng. Nu, neapărat media. V-am dat ca exemplu. Ok, bine, am înțeles. Cineva a făcut a luat o decizie pe seama unui actor politic sau unui, da, unui canal de televiziune. Și noi mai discutăm, parcă am respectat, parcă am făcut. Zic, da, și noi parcă am respectat Partidul Acțiunii și Solidaritate, dar am luat o avertizare. Ok, suntem de acord, nu suntem, prezentăm argumentele. Le-am spus colegilor, haideți vă rog, încă o dată ne uităm la ce producem, la ce edităm, cum o facem. Ok, asta am înțeles. Spuneți-mi instituțiile pe care dumneavoastră aveți așteptări mai mari, din cele care sunt sub control parlamentar. Unde, ca să ne dăm seama dacă și noi și dumneavoastră avem aceleași senzații că instituții lucrăm? Bine, mi-ați vorbit despre Consiliul Concurenției, aici v-am spus, așteptările mele era cumva că asta e un instrument, asta e o instituție care să aibă instrumente mai rapide, mai să intervină. Pentru că spuneam, eu vorbeam cu ei, până dacă dumneavoastră descris tot ciclul ăsta, păi ce se mai întâmplă cu, nu știu, sărmanul, v-am avut și am în continuare de la Andrei, uh-huh, în special la capitolul comunicare, da? Dom'le, ieși și comunici, da? Uneori mie îmi vine greu să înțeleg ce au avut ei în vedere prin comunicatul ăla sau ăla, și apoi îl telefonez, nu știu, telefonez ministru, telefonez secretar de stat, un expert. Domnule, explică-mi și mie pe înțelesul așa, pentru că nu sunt specialist în domeniul ăsta și ăsta. Da? Cum se justifică? Iată, azi am avut o plăcere în ședința din Parlament, chiar dacă unii din opoziție s-au comportat cam bădărănești în raport cu secretarul de stat de la energetică, dar... Secretarul de stat a avut și educația și decența și răbdarea să explice despre cadrul legal, de ce e important să diversificăm sursele, capacitățile de generare. Deci eu asta aștept de la instituții. Că voi, și asta le spun de fiecare dată, că voi vorbiți într-un limbaj sec, tehnic, care numai voi îl înțelegeți. De acord, dar asta e o problemă a specialiștilor din foarte multe domenii. Explicați simplu, domnule, de ce am luat decizia asta, cum s-a format calculul și așa mai departe. Mai sunt instituții față de care aveți... Nu, eu de toate am așteptări... Am înțeles. Da, mari, pentru acum v-am spomenit, ca exemplu. Pentru că ați spomenit de aveți neclarități și nu înțelegeți anumite chestii, haideți că eu tot nu înțeleg anumite chestii și nu doar eu, dar și mulți dintre telespectatorii noștri, legat de conducerea unei instituții sub control parlamentar, care este Curtea de Conturi, și dumneavoastră știți întotdeauna care e întrebarea care vă este adresată, cât mai stă Marian Lupu sau de ce stă acolo Marian Lupu și domnul Chetralu, Viorel Chetralu.
Deci noi nu înțelegem. Dacă o să vă dau acum un termen, nu o să fie corect din partea. Explicați-ne de ce stau în funcție. Dacă sunt cei mai buni, spuneți-ne că sunt cei mai buni. Nu, eu nu pot să spun că sunt cei mai buni. Am respect față de specialiști. Nu vreau să spun că sunt cei mai buni. Da, atunci, noi am livrat, adică am votat în Parlament atunci când au fost poziții vacante. Da. Chiar în unele cazuri care au fost propuși. Nu i-am acceptat. Am văzut asta. Da. Dar în cazul lor au rămas. Mandatul lor încă nu se încheie, adevărat, dar ei sunt inamovibili nici de cum. Întâmplarea face că cadrul legal care a fost elaborat, da, e foarte unul special, așa. Și noi trebuie să fim foarte atenți și să nu dăm nici motive celor care ne monitorizează, care ne evoluează, în special acum, în perioada asta, până la deschiderea negocierilor. Credeți-mă, noi analizăm atent subiectul ăsta și eu știu și înțeleg întrebările și așteptările cetățenilor față de această instituție. În primul rând, sunt legate de cei care conduc această instituție și au un anumit background. De acord. Și o altă instituție despre care am să vă întreb este Banca Națională a Moldovei și guvernatorul Băncii Naționale, care este de asemenea o boștenire din alte timpuri. Eu nu pun la îndoială profesionalismul guvernatorului Băncii Naționale, dar eu știu că a fost foarte tare criticat de către PAS când era în opoziție. Pentru a nu da temei de victimizare pentru persoanele din conducerea acestor instituții, eu prefer să avem discuții pe platforma Comisiei. Da, și noi o să avem discuții pe platforma Comisiei, că nu o să vină raportul. Este, a guvernatorului? Este raportul pe inflație, raportul anual. Și noi o să avem acolo discuții profesioniste, repet. Și nu-i vorba când place mie sau nu-mi place. Aici nu-i vorba de îmi place sau nu-mi place. Chiar dacă există, cum se spune, trecutul ăsta și noi nimeni nu l-a uitat și toți internetul nu uite, vorba aia. Dar prefer o discuție profesionistă la modul cum este condusă această instituție, ce decizii. Dar dumneavoastră aveți întrebări la modul în care este condusă acum instituția? Noi toți avem întrebări la fel cum se comportă o instituție sau alta în contextul actual. Nu, și această instituție, am mai multe întrebări, la altele mai puține. Nu face excepție. Nu face excepție. Așa cum fac excepții și alte instituții. Evident că noi avem întrebări, dar aici atenție pentru a nu transforma sau a nu deraia toată discuția asta în polemică. Da, v-ați amintit nu știu ce. Ea trebuie să fie profesionistă la subiect. Am înțeles. Cu întrebări, pentru că da. Despre asta am înțeles. Haideți să vă întreb și despre acest incident nefericit de la aeroport, care s-a lăsat cu mai multe demisii în guvern. Dumneavoastră, ce părere aveți despre demisiile care au avut loc legate de... Bun, ele nu au fost declarate oficial că e din cauza aeroportului, situației de la aeroport s-a întâmplat, dar cu toți am înțeles că există o legătură dintre oamenii care au plecat din funcții și ceea ce s-a întâmplat... După raportul ăsta care spuneți dumneavoastră. Și mai înainte de raport au fost... Vă spun părerea mea. De obicei, eu înțeleg că în situații de astea lumea așteaptă repede să zboare capuri și așa mai departe. Eu am avut cumva acces și am avut posibilitatea să înțeleg și să pun întrebări mai multe și să înțeleg ce s-a întâmplat acolo, în sens cum a derulat șirul evenimentelor. Această persoană, iarăși cu riscul de a mă repeta, nu a figurat în nicio bază de date, nici într-un consemn, nici în instituțiile europene, nici CSI, nici altele în care noi suntem parte. Cu toate acestea, filtrele noastre, pentru că noi fiind în proximitatea războiului, l-au depistat de rând cu alții, pentru că noi țineți minte, adică cunoașteți, în fiecare zi sunt persoane care sunt, li se spune ne pare rău, veniți mai târziu. Acum putea fi anticipat, iată, comportamentul ăsta, mie îmi vine greu să spun. Dar
Întrebarea de ce atunci și-a dat demisia ministra de interne, a fost demis un secretar de stat, a avut loc o discuție, din câte știu eu, la nivel de executiv. S-a discutat. Eu, sincer, vreau și cred și sunt sigur că oamenii au făcut, și eu îmi pun întrebarea, ce aș fi făcut eu, ce aș fi putut eu anticipa? M-au uitat și pe imagini și lumea a văzut lucrurile astea. Era greu să anticipez. Acum eu nu justific pe nimeni. Da? Nu, dumneavoastră credeți că s-au grăbit cei care și-au depus demisia? Sau, bine, sau a fost un exces de zel că a fost cineva demis? Nu. Că au apărut astea știri, că și ăla-i demis, și ăla-i demis. Da, de Rosean Vasile. Eu vreau să vă spun că oamenii ăștia o să se, colegii de-ai noștri, care o să se regăsească în alte instituții în care noi avem nevoie de capacitățile lor. Avem nevoie. Unde se va regăsi? Dacă ar fi fost... Bine, hai zis așa. Să așteptăm un pic. Da, spuneți în domeniul. Nu, dar nu-i bine. E un domeniu conex. E ceva în care ne... Tot o instituție de stat? Evident că e de stat. Adică e de stat. Evident, de stat am scăpat cumva detaliu. Este de stat, este o profesionistă. A pus și pune foarte mult suflet în ceea ce face. Și noi avem nevoie de ajutorul ei. Și de-aia eu sper foarte mult că foarte curând o să revină. Să revină cu noi forțe și... Deja i s-a făcut o propunere? Foarte curând sper să revină cu noi forțe și să se alăture, pentru că avem foarte mult de lucru și, da, nu o să fim noi lăsați așa în pace de... Am înțeles. Vecinul cel mare de la Răsărit. Iată, apropo de vecinul cel mare de la Răsărit, dar înainte ca să vorbim despre el, vreau să vă mai întreb niște chestii legate de starea de urgență, care a venit la activitatea parlamentară. Da. Starea de urgență, ea se va încheia? Vreodată, în acest mandat al PAS. O să încheie. Când? În momentul când noi o să vedem premizele pentru ca să o încheiem. Nu ne face. Războiul, cel puțin, iată, eu acum am fost la un forum economic, erau prezenți foarte mulți reprezentanți. Și scenariile triste. Da, ei zic că acest război va dura foarte mult timp. Și noi vom sta tot timpul ăsta în stare de urgență. Scenariile sunt triste, sunt de acord. Da, și asta înseamnă victime și... Din păcate, da. Din păcate, și asta e tragedie. Nu ne face nicio plăcere să votăm starea de urgență. Apropo, chiar și această stare de urgență nu împiedică cu nimic. Eu întrebam pe cei din opoziție. Domnule, cum vă periclitează vouă activitatea? Sau ce se întâmplă? Deci noi, evident că la un moment când o să vedem că putem sau mandatăm, nu că mandatăm guvernul, avem toate instrumentele date guvernului. Mă refer aici la legi, la, nu știu, de exemplu, instrumentul asumare răspunderii și așa mai departe. Atunci, evident, noi cu mare plăcere o să... În această toamnă, este posibil să fie pus stop sau pusă pe pauză starea de urgență? Tot e posibil, dar asta nu înseamnă, înseamnă că asta nu va afecta nici cum alegerile locale generale. Ați văzut toate speculațiile unor colegi. Da, care ziceau că... Domnule, că gata, că să duc în 24 și sunt comasate nu știu cu ce. Chiar și după ce am stabilit, adică n-am stabilit, comisia a anunțat 5 noiembrie, tot se alinează, s-a început procesul electoral. Nu, o să facem totul pentru a organiza exemplar, așa cum trebuie, dincolo de aprecierile care le avem, că vin acum de la ședința Comisiei Naționale pentru Integrare Europeană și puțin am putut asista la acea ședință, că trebuia să alerg la dumneavoastră și s-a menționat și de un obiectiv care l-am realizat, nou cod electoral. Dar atenție, acum noi trebuie să demonstrăm nu doar că avem codul nou electoral, dar și spiritul, adică buna organizare. De aia și, evident, repet, punerea în practică, că am insistat bun. Atunci cu toate riscurile să capacităm Comisia Electorală. Da. Trebuie centrală. Să mai luăm o publicitate, după care revenim să vorbim și despre alegeri. Nu putem, da. Și despre integrarea europeană. Dar și despre, cum ați spus dumneavoastră, fratele cel care de fapt... L-a răsărit.
care de fapt este, nu știu dacă este frate. Nu, da? Ironic. Deci despre acțiunile de spionaj ale acestui frate în Republica Moldova, dar despre asta după publicitate. Dacă vrei să urmărești toate emisiunile Freedom și cele mai importante fragmente, atunci abonează-te la pagina de YouTube TV8. Sportivii noștri au valoare. Pasiune. Devotament. Acțiune. Muncă. Talent. Campionii nu se nasc, ei devin. Campionii cu Stas Cernavca, doar la TV8. Dragilor, nu uitați să vă abonați și la canalul nostru de YouTube, TV8. Aici găsiți toate edițiile emisiunii Iubește Viața și tot aici, pe YouTube, găsiți invitații noștri minunați care au stat pe această canapea și și-au spus istoria de viață. Au fost istorii impresionante de viață, istorii care vă pot motiva, vă pot inspira. Și nu uitați să ne lăsați și comentarii, ne va face mare plăcere să le citim. Vă aștept! 30 лет независимости, 7 президентов, 10 парламентов, 17 правительств, выборы, борьба за влияние, война у наших границ. Что дальше? Кто мы и с кем мы? Вопросов много. Новая неделя с Анатолием Голя. Понедельник в 20:00 на ТВ8. Zilnic se întâmplă ceva. Tot ce e important. Eu am 5 copii și cât spune. Noi țărănii mei, lăsați, suntem tare obligați. Tare, tare, tare. Tot ce contează. Toți cumpiesc, cumpiesc. Evenimente care îți schimbă viața. Momente cruciale. Duminică, ora 19:00. Sinteza cu Natalia Ghețu. Faceți cunoștință. Sergio, polițist corupt. De 15 ani în sistem. Spală mita în Ligian. Victor, procuror mituit. Numai el știe cu cât stres a luat și a spălat banii aceștia. Domnul Dumitru, primar avar. După ce spală mita, o sucă cu mare grijă. Viorica, deputată transfugă, netezește cu fierul de călcat fiecare bancnotă primită. Doamna Irina, judecătoare compromisă, își păstrează unghiile și spală mita doar în mașina de spălat. Cutia Neagră Plus, cu Mariana Rață, duminică, ora 19:45, doar la TV8. Bine v-am regăsit la Cutia Neagră. O viață întreagă, n-ați lucrat nicăieri. Aveți vreo presimțire că ați putea fi demis? Ce pe Platon atât de greu să mișcă lucruri? Cu șor, ce urmează să se întâmple? Care cele așa și se murează în procuratură. С одного битого двух не битых. Ваша коллега с правительства даже сказала, что вы там доминировали, и все признали, что вы большой доминант. Старкенвестом цез доминанта. И что дальше ждет нас? Это самое страшное. Са депешит етапа уну теребилизм симплу. Молдове в экономическом плане более-менее нормально, более-менее стабильно. Повышение вот этих цен, билд и даже работающим. Я уже молчу про пенсионеров. Сила духа, про украинцев. Главные события уходящей недели. Мнение экспертов. Международная арена и ожидания рядовых граждан. По субботам. Подводим итоги с Юлией Будеч в 22:30 на ТВ8.
Чтобы не пропустить все выпуски программы «Альтернатива», ищите нас в Ютубе, подписывайтесь на канал ТВ8. Dacă vrei să urmărești toate emisiunile Freedom și cele mai importante fragmente, atunci abonează-te la pagina de YouTube TV8. Sportivii noștri au valoare. Pasiune. Devotament. Acțiune. Muncă. Talent. Campionii nu se nasc, ei devin. Campionii cu Stas Cernavca, doar la TV8. Dragilor, nu uitați să vă abonați și la canalul nostru de YouTube, TV8. Aici găsiți toate edițiile emisiunii Iubește Viața și tot aici pe YouTube. Am revenit în studio, e ultima parte a emisiunii din această seară. Avem de discutat încă câteva subiecte foarte importante. Tare îmi doresc să discutăm, să reușim despre toate să discutăm, dar haideți să vorbim despre integrarea europeană și despre riscurile de securitate pentru Republica Moldova, pentru că vedem atacurile de ultima perioadă sunt tot mai aproape de frontiera noastră. Dar mai întâi de integrarea europeană. Până la sfârșitul anului, obiectivul pe care și l-a propus guvernarea este să obțină deschiderea negocierilor de aderare. Pentru asta e clar, Uniunea Europeană a pus pe față, pe masă toate cărțile, 9 de toate recomandări, trebuie să le îndeplinim. Când a fost raportul intermediar, aveam îndeplinite total 3 din cele 9, nu știu acum care este faza, că un alt raport intermediar încă nu l-am văzut. Dar cel puțin așa, eu fără ca să mă aud peste ce face Uniunea Europeană, dar pentru că trăiesc, cum ne evaluează Uniunea Europeană, dar pentru că trăiesc în Republica Moldova, mă aud peste aceste condiții și vreau să vă zic că cele pe domeniul justiției, de exemplu, nu știu cât de rost trebuie să fie ochelarii celor din Uniunea Europeană ca să zic că voi aici ați reușit. Reforma justiției, combaterea corupției, dezoligarhizarea, consolidarea luptei împotriva crimei organizate și recuperarea activilor. Iată câteva dintre domeniile astea în care ziceam nu știu cum ar putea fi, de asta, adică un răspuns pozitiv din partea europene, de asta vă întreb un pronostic realist din partea dumneavoastră. Vom reuși? Avem șanse să obținem deschiderea negocierilor, începerea negocierilor de aderare sau nu? Eu cred că noi avem șanse, avem toate șansele să facem lucrul ăsta. Dar când spun lucrul ăsta, rog colegii, în special colegii care mă ascultă din Parlament, din Executiv, nu ne relaxăm. Da. Ăsta nu-i motiv, chiar și dacă primim acele semnale și acele reacții și acele aprecieri. Dar șanse avem pentru că o să fie cumva în avans dat? Sau... Nu, că vorba de avans. Există partea, hai zic, există două componente. Da? Există partea birocratică, da, în care o să treacă în revistă. Este CSM funcțional? Nu este. Este CSP, da. Asta pe partea reformă, am înțeles. Da, pe partea combaterea corupției. Legi și așa mai departe, dosare ajunse în instanță, pronunțate și așa mai departe. Pe combaterea corupției, noi ne-am spus foarte clar. Vrem să vedem cazuri concrete. Exact. Avem cazul Andronache, el este foarte bun de arătat. De acord. Deci o să fie partea asta de trecere în revistă. Este, nu este, este, nu este, sau sunt puțini și așa mai departe. Și este a doua componentă, care îi spunem noi, politică, da? În care noi trebuie să prezentăm argumente de ce e nevoie mai mult timp, nu de-aia că vrem noi mai mult timp, că noi am vrea repede să producă schimbările astea. Dar în virtutea, iată, sistemul e rigid, nu se lasă cu una, cu două. Adunarea procurorilor n-a mers din prima, da? Pentru că da, s-a spus că trebuie să existe un apel la Comisia de Vetting și apelul ăsta a reprezentat
CSJ-ul, care nici pe departe nu era cea mai neevaluată, adică era o instituție neevaluată și noi știm. Legislatorii cine... au stabilit că CSJ-ul este cel care va examina, nu? Cineva a recomandat, din cei care se uită și ne ajută din afară, domnule, trebuie să existe un apel. Noi am încercat să explicăm că nu există, nu avem din păcate o instituție care să reprezinte acest apel, că n-am reușit fizic, da? Pentru că prima experiență cu evaluarea, ați văzut cât timp a luat. Și este important să explici lucrurile astea și să comunici toate argumentele. Iată, spre exemplu, azi, în Chișinău se află reprezentanții Comisiei de la Veneția. Da, care înțeleg că au întrebări legate de alte proiecte. Discuții, se prezintă argumente, se prezintă explicații. Deci, important e să prezinți toată informația exhaustivă, toate argumentele, fără da ceva, fără ochelari roz. Și atunci îi spun, sigur, nu vă înțelegem, luați-vă timp, rezolvați și reveniți. Și decizia, finalmente, o să fie una, având la bază acest check, da? Și concluziile politice pe care le vor avea liderii, cancelarele, se va lua o decizie politică. Da, înțeleg. Eu cred în, și sper într-o decizie pozitivă, dar, repet, totul depinde de noi. Cum ne facem temele pentru acasă. Azi am votat încă doi membri în Consiliul Superior a Magistraturii. Sperăm să aibă loc. Sunteți mulțumit, apropo, de activitatea acestei instituții? Deja reformate. Bine, eu vreau, iarăși, este un început. E bine că sunt activ. Noi am avut discuții cu... A fost prima ocazie când am putut să discut cu TAGMA, adică reprezentanții TAGMA-i. Ne-au spus problemele, iarăși problema legată de salarizare a judecătorilor, a grefierilor, fluctuații și așa mai departe. Am zis, da, vă înțeleg, dar eu sunt ca și purtător a mesajului care vine din partea electoratului. Deci trebuie să vă mobilizați, să adunați, să identificați în TAGMA judecătorilor, să-i promovați pe cei mai buni, da, care iau decizii, cei care iau decizii incorrecte, să vă discutați lucrul ăsta, să-i scoateți prin instrumentele care le aveți. Deciziile corecte nu neapărat sunt plăcute, nu neapărat plac politicului. Dar, deciziile corecte pot să nu placă politicul. Bine, conform legii, nu când plac mie, exact. Dar atunci când, bine, sunt, iată, dosare interminabile, da? Și am zis, ok, spuneți voi ce trebuie de făcut, de modificat în cadrul legal, că să nu existe aceste lucruri interminabile. Ok, am înțeles. Vreau să trecem la alte subiecte, un pic mai repede, ca să reușim. Ce aștept? Vreau mai multă comunicare, mai multă explicare a deciziilor, pentru că, iarăși repet, este un limbaj și pentru alt domn profesor, da, lucrurile sunt clare. Dar pentru noi, justițiabilii, consumatorii de decizii, ele trebuie să explicate și rugumate și aduse, da, la cunoștință. Da, important este să livreze rezultate, nu doar explicați. În august, 45 de diplomați și angajați ai Ambasadei Federației Ruse au plecat acasă, da? Fii sănătoși. Așa, să fie sănătoși, sperăm să nu se mai întoarcă în număr atât de mare și prea des la noi. Până la urmă, care a fost adevăratul motiv al plecărilor? O parte din argumente au fost și în spațiu public, disproporționat reprezentarea. Astea le-am auzit și înainte de incident. O parte din ei a fost greu să înțelegem conținutul activităților în calitate de diplomați. Da? Uh-huh. Și deja știți, cunoscuții diplomați care mai mult se aflau pe acoperișuri decât prin birouri și așa mai departe. Deci a fost efectuată o muncă colosală, mare. De către ei? Deci nu, de către autoritățile Republicii Moldova. Am înțeles. Da. Uh-huh. Ei, evident, că munceau în sudoarea frunții și când summit-ul a avut loc. Și noi... când, mai ales mai dădea o ploaie sau un vânt sau așa mai departe. Era tare
tare, tare activi. Ce au făcut, ce au găsit instituțiile noastre? Au găsit suficiente argumente, bine, nu vă pot spune acum. Nu, întrebarea au găsit suficiente argumente care făcea, ajungeau la concluzia că ei numai diplomați nu-s. Haideți să vă întreb altfel. Noi am reușit să obținem dovezi că acolo se întâmplau sau că acești diplomați și angajați au fost implicați în acțiuni de spionaj. Noi la ambasadă, să noi face am asta. Avut, am găsit, am, da, suficiente argumente care să ne demonstreze că acești, pentru că, haideți așa, serviciile secrete ale altor state își au reprezentanți în, în, da, în toate, da. Și da. Vin și spune, iată, ăsta e reprezentantul instituției. Dar nu au 45, cu tare. Nu? Exact. Mm-hmm. E că este reprezentantul instituției cu tare, da. Și atunci când au loc, nu știu, trebuie să fie consultări, schimb de informații, ceva se întâmplă și așa mai departe, nu știi pe cine contactezi și discuți. Mm-hmm. Colega, are loc evenimentul ăsta sau se întâmplă asta și așa mai departe. În cazul dat, da, s-a abuzat, hai zic așa, de statutul de, și noi de diplomat. Avem, ne-am și noi de acest ne-am lucru. Documentat, uh-huh. Când spun noi, Republica Moldova, da, da, da. Parcursul lor, unde au activat, nu pot acum să dau toate. E bine, o parte sunt deja în spațiu public, investigațiile care au apărut în spațiu public, care se vede că sunt profiluri de oameni care n-au nimic cu diplomația și vin din servicii, anumite servicii, și atunci asta eu, noi calificăm asta ca un semn de disrespect față de Republica Moldova, da. Și plus și argumentul care a fost... Și facem să curățim Republica Moldova? Trebuie să muncim în continuare și din că nu-i doar la ambasadă. Să muncește în continuare. Se muncește în continuare și noi știm că muncim și ei știu că noi muncim și că ei mai încearcă. Deci este o activitate continuă. Adică să mai pregătească autocare pentru... Eu nu știu acum, dacă dumneavoastră mă întrebați ce autocare, nu pot să vă dau. Spuneți-ne. Și nu cunosc, chiar dacă aș cunoaște, vă dați seama că sunt lucruri care trebuie bine documentate, prezentate argumentele. Sărmanul domnul ambasador a văzut câte ori vizitează, da, Ministerul de Externe. Ok, ei sunt foarte activi și la Moscova prin comunicatele de presă pe care le dau și luările de cuvânt. Ne-am obișnuit. Aportătoare de cuvânt. Spuneți-mi, vă rog, interpretul ăsta, Goran Bregović, care a fost declarat indezirabil în Moldova, nu a fost intrat. Ce am văzut eu, cel puțin azi, pe unele țele de pe unele canale TikTok, de Telegram, este că cu ce speculează, el nu are interdicție de a intra în România, a mers acolo, a cântat la un festival. Dumneavoastră credeți întemeiată decizia de a nu-i permite de a intra în Republica, da, Moldova acestui interpret? Da. Da. Și atunci când tu recunoști că da, domnule, ăla sau statul ăla justificat a ocupat o parte din teritoriu și Crimeea și asta nu faci noi. Pentru noi am luat decizia că o asemenea persoană, da, nu poate fi, okay, am înțeles, pe teritoriul nostru. Ba mai mult ca atât, eu cunosc că am încercat să anticipăm. Adică s-a comunicat și organizatorilor s-a și comunicat ei n-au să... Că întrebarea mea următoare era asta, să nu mai pățim din astea că sunt interpreți îndrăgiți care oamenii cumpără bilete și... Noi de regulă anticipăm și le transmitem, autoritățile le transmit... amabil, că nu este de dorit în contextul... Acum s-a insistat, a dorit să experimenteze. Ok, am înțeles. Haideți să vorbim despre alegeri. Vin alegerile locale. Cât de pregătiți sunteți dumneavoastră? Pe Chișinău am înțeles, aveți candidat, da, la Bălți? Noi, practic, avem... acum suntem în procesul de instruire și de finalizare a procedurilor interne pentru desemnarea candidaților. În mare parte, el este spre final. Noi ne încadrăm și în calendarul electoral care l-a stabilit Comisia Electorală Centrală. Da, o să avem și candidat și la Bălți. Domnul Marcoci? Haideți noi să luăm decizia întâi, să o formalizăm în cadrul partidului. Nu-i domn Marcoci. Nu-i domn. Am înțeles. Ce așteptări aveți de la alegerile, mai cu seamă, cele din Chișinău? 20 de candidați.
Păi, că eu sunt mulți, că sunt puțini, asta aveți în vedere. Nu, e sunt okay câteva elemente. E sunt okay mulți. Să fie, e ok să fie. Sondajele, ultimul sondaj, mie nu-mi plac foarte mult sondaje, dar sunt câteva în care am încredere, în timp ele s-au dovedit a fi obiective. Ultimul sondaj al Barometrului Opiniei Publice, iată, la politicieni cu încredere, în general, nu apare domnul Lilian Carp. Nu este în lista care cel puțin au publicat-o ei. Adică dacă este mai jos, e și mai puțin încredere. Asta nu înseamnă Ceban este. Asta nu înseamnă că nu trebuie să continuăm lupta. Noi o să continuăm lupta, o să comunicăm. Domnul Lean Carp are toate ingredientele, este o persoană cunoscută. Da, nu vreau să facem campanie electorală la emisiune. Vorbeam doar despre a privi realist la șanse. Da, noi privim foarte realist, muncim, acum ca să nu fac, da, să nu riscăm să fim sancționați. Nu, nu vreau să fim sancționați. Trebuie de muncit, nu de uitat doar în sondaje. Sondajul este o fotografie la zi. Cele credibile, da, trebuie scanalizate, citite la rece, da, și de muncit. Este cel mai bun ingredient. O altă întrebare legat de campania electorală care încă n-a început, dar promovarea candidaților selectați, care încă nu sunt înregistrați, da? Dar selectați deja de partide a început. Domnul Lean Carp, am văzut acele foițe agățate de mânerile la uși pe în Chișinău. Din ce fonduri au fost ele realizate? Noi declarăm. Noi totul declarăm. Le declarați? Unica, eu m-am uitat pe declarațiile de avere. Unicul impediment care a fost acolo, când Comisia Electorală Centrală ne-a atenționat că am folosit un termen care, în opinia Comisiei, nu trebuie să-l folosim, că ar... Cât au costat ele? Acum eu nu pot să vă dau detalii, dar eu vă întreb astea pentru că, din curiozitate, am intrat pe site-ul PAS. Dumneavoastră afișați acolo rapoartele financiare. M-am uitat pe anul ăsta, de la începutul anului, cheltuielile pentru mass media și publicitate, da, și promovare, ele au fost cam aceleași. Deci n-am văzut eu un moment în care ele au crescut foarte, noi, foarte nici, au crescut. Nici n-am publicat foarte multe. Adică eu pot să vă promit că o să facem publice datele astea. Noi avem periodic, avem pas la raport, bine, acum că să nu, iar să nu fac publicitate. Deci noi avem niște periodic valuri. Deci acum nu le publicați de moment ce le faceți pe celelalte? Nu, păi sau cum spuneți că nu, nu crește. Pentru că, de exemplu, ceea ce făceam anterior, publicam niște ziare de informare. Acum, da? Asta faceți. Acum nu mai facem ziare cele de informare, dar alocăm acești bani pentru aceste materiale de informare. Da. Deci totul e transparent din banii pe care i-are partidul. O să fie raportat și o să fie prezentată toată informația care este... Dar partidul are mai mulți bani de când este la guvernare. Eu n-aș spune că are mai mulți bani. Noi avem resursele care le avem, transparent, în fiecare... Păi, ele au crescut? Bine, ca rezultat a scorului electoral... Nu, nu vorbesc de cele care vin din bugetul de stat, urmare scorului electoral, dar cele care vin din donații, din cotizații. Cotizații. La noi a crescut numărul de cotizații. Cred că am ajuns la... iarăși să nu greșesc, am trecut peste 8-9 mii, ceva de genul ăsta, de cotizații achitate. Asta e regulă la noi, dacă vrei, dacă... Asta înseamnă 9 mii de membri sau ce înseamnă 9 mii? Da, asta înseamnă 9 mii de membri care au achitat cotizația. Și regula e foarte clară. Dacă dorești, una din reguli, da? Dacă dorești să participi la procesul de luare deciziilor. Da? Deci nu e vorba de 9.000 de membri în total în partid, e vorba de 9.000 membri. Sunt mai mulți, dar sunt unii care achită, sunt alții care... Pentru că noi achităm, încercăm să achităm o dată în an, să nu să fie... Să nu se acumuleze. Să nu se adică să nu fie parcursul anului. Bine, asta nu exclude ca lumea să poată plăti parcursul anului, da, dar se poate face odată o campanie. Și cât este cotizația de membru? E diferă, da. Diferă de la 50, 100, 500, 1000 de lei, deci fiecare, deci e gradual și atunci țin minte că într-un timp era foarte simbolic, era de câțiva lei și noi am ridicat-o la... Ok. Alegerile în regiuni. PAS s-a ales cu multe critici în ultima perioadă de timp, unele foarte vocale, altele mai puțin, legate de faptul că ar susține persoane, unele cazuri compromise,
în defavoarea propriilor membri de partid în anumite localități. Deci a susține în alegeri. Uh-huh. Pe cine, concret? Da. Bun, noi am văzut scandalul care a fost cu Emilian Crețu, care a acuzat ce se întâmplă în localitatea sa. Dar au fost acuzații de genul ăsta din partea mai multor partide din opoziție. Că PAS, iată, face lucrul ăsta. A critica partidul la putere, asta e ceva firesc. Eu vă întreb cât adevăr este. Acum sunt procese democratice în interior, care ele trebuie să respectate. Cei care se vor candidați, da, și iată, noi avem un proces intern pentru candidații la consiliile, la primare, la consiliile locale, consiliile raionale. Deci tu trebuie să faci un efort, să manifesti dorința asta, să dovedești că ai susținere, în primul rând în echipă, ulterior în localitate, pentru că alegerile locale e altă mâncare, dar acolo contează foarte mult. Dar aveți persoane, liderul, traseiști politici pe care i-ați adoptat acum pentru că au șanse mai mari în alegeri? Toate deciziile se iau la nivel local, se analizează candidatura, se analizează persoana, se pun toate întrebările, se primesc răspunsuri, se iau, dacă trebuie, facem și măsurători. Dar filtre mai treceți? Evident, pentru că dacă persoana nu poate să răspundă la o întrebare sau la alta, îi spunem, ne pare rău. Asta aici putem lăsa loc de bună ziua, colaborăm, dar... Suntem pe final, vreau să vă mai adresez o întrebare. E legată iarăși de acest barometru al opiniei publice și încrederea în lideri politici. Eu m-am uitat peste el, n-am să vă întreb ce v-au mai întrebat colegii din presă, dar, cu excepția Maia Sandu, nimeni din actuala guvernare nu se regăsește în top, așa, primii 5 cu încredere, care se bucură de încrederea, cel puțin a respondenților, participanților la acest sondaj. Și dumneavoastră și premierul Dorin Recean sunteți cotați acolo cu 0,4%. Întrebarea este de ce? De regulă, cei care dețin funcții publice, în momentul în care vin aceste funcții, automat crește și ratingul lor în sondaje. Ce se întâmplă aici? Dacă ați analizat? Bine, trebuie să muncim noi ca politicieni mai mult, trebuie să fim mai activi. Dar noi sunteți foarte activi. Bine, este anumiți lideri politici, acum nu în calitate de lider de partid, anumiți lideri politici au obținut, cum zic eu, notorietatea în timp. Și își mențin această notorietate. Lumea îi vede des, îi ascultă, analizează prestația lor, opinia lor și așa mai departe. Asta nu înseamnă că noi sau ceilalți care avem un scor mai modest nu trebuie să muncim, nu trebuie să fim mai activi și să promovăm, să învățăm, da, poate să fim mai buni la comunicare. Eu nu pretind că sunt cel mai bun în felul cum comunic, dar învăț, mă uit la alți colegi, analizez prestația altor politicieni. Am, scuzați, maniera și stilul meu. Sunt politicieni care poate apelează la niște procedei mai... hai zic așa, mai suburbani de a se impune. Eu nu pot așa, deși nu mai sare și mie uneori țandura. Timpul va arăta. Deci măria sa, alegătorul, o să ne evalueze. Avem examenul care se numesc alegerile. Vom avea trei examene la foarte scurt timp. Trei ani, trei examene la rând, în fiecare an câte un examen. Da. Dorința mea este ca principalul examen pe care să-l trecem este cel de a obține verde de la Uniunea Europeană, să începem negocieri, chiar dacă ele vor dura mai mult decât 10 ani de zile. Asta deja e foarte bine, să știi că te miști în acea direcție și ești ajutat să te miști. Exact. Vă mulțumesc mult pentru participarea la emisiunea din această seară. Le mulțumesc și telespectatorilor care ne-au privit. Rămâneți alături de TV8.